Alfabetul. Salut! Așează-te comod și hai să ne jucăm împreună! Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la alunecoși, sângi, coptură, beșici. B. De la de borătură, mă bate golani în Galați. C. De la Căcat, pișat, unt, măzgă, D. De la diarie, mândărie. E. De la F. De la Virați-i dracu să fiți cu nația voastră. G. De la Găinați! H. De la Aia și morții, mătii. litera I. De la Am dat până la nas, am mirosit, mirosea numai căcata beșini. J. De la Jap. K. De la Căcat! L. De la Am mirosit la cur, am boră și mațele de mine, mâncați-și gura. M. De la Ai mâini tăiete, picioare tăiete, căriciori, cârci și vomit într-una, facă la băntuna mereu. Căcat! N. De la Nicoleta, te iubesc, după tine nebune. O. De la Poantă. P. De la Pișat, măzgă, ulei, pateu, futai! R. De la S. De la Ticuța va pula în pizda ta, Violeta, mă simt bine în drum muntinii. T. De la Tu ia cu mătii. U. De la Ulei, pateu, futai! V. De la Violeta, mă W. De la verge plin cu căcat, verge plin cu căcat. Căcat, căcat. Bravo! Știi acum tot alfabetul.